Într-o lume plină de crime și mistere, un nume strălucește mai puternic decât celelalte: Joaquin El Chapo Guzman. Acest om a reușit să transforme un cartel de droguri din Mexic într-un imperiu global, lăsând în urmă o dâră de violență și teamă. Dar cine este, de fapt, El Chapo? Să descoperim povestea sa. Joaquin Guzman s-a născut pe 4 aprilie 1957 în La Tuna, un sat izolat din statul Sinaloa, Mexic. Crescând într-o familie săracă de agricultori, Guzman a avut o copilărie dificilă. A fost nevoit să renunțe la școală la o vârstă fragedă pentru a ajuta la întreținerea familiei. Această experiență l-a marcat profund și în scurt timp a fost atras de lumea criminalității. În anii 80, Guzman a început să lucreze pentru cartelul de droguri Guadalajara, unde și-a demonstrat abilitățile de organizare și logistică. Însă, după arestarea liderului cartelului, El Chapo a preluat controlul asupra operațiunilor de droguri din Sinaloa, creând propriul său imperiu. Sub conducerea sa, cartelul Sinaloa a devenit cel mai puternic și influent cartel din Mexic. Chapo a fost inamicul public numărul 1, un titlu care nu a fost acordat nimănui din vremea gangsterilor Al Capone și John Dillinger. A câștigat acest statut punând mai multe narcotice pe străzile americane decât oricine în istorie. Cunoscut sub porecla El Chapo, care în spaniolă înseamnă piticul, el a câștigat o reputație imensă. A mituit pentru a ieși dintr-o închisoare mexicană în 2001, iar în următorii 13 ani a folosit bani, violență și evadări demne de un personaj negativ din filmele lui James Bond pentru a evita captura. După moartea lui Osama Bin Laden, El Chapo a devenit cel mai căutat om din lume, iar captura sa a devenit o realizare semnificativă. Pentru cei implicați în vânătoare, era ca și cum ar fi câștigat un Super Bowl sau o ligă mondială. Acesta era adevăratul trofeu. Ascensiunea lui Chapo în vârful listei a venit din faptul că a câștigat miliarde de dolari și a avut o influență globală în Asia, Australia, Africa și Europa, plasând droguri pe străzi nu doar în Statele Unite, ci în întreaga lume. Ce a făcut ca Guzman să fie atât de eficient? A folosit o combinație de corupție, violență și strategii ingenioase. Cartelul său a fost cunoscut pentru tunelurile sofisticate săpate sub granița dintre Mexic și Statele Unite, facilitând transportul drogurilor. De asemenea, Guzman a investit în comunitățile locale pentru a câștiga sprijinul populației, creând o imagine de Robin Hood. De-a lungul carierei sale criminale, Joaquin El Chapo Guzman a fost asociat cu numeroase crime violente, inclusiv asasinarea rivalilor, trimiterea de amenințări la adresa celor care contestau puterea sa și executarea adversarilor într-un mod brutal. Deși nu există o cifră exactă privind numărul total de victime, se estimează că mii de oameni au fost uciși în conflictele legate de cartelul Sinaloa, în special în timpul luptei pentru controlul pieței de droguri din Mexic. Guzman a fost cunoscut pentru utilizarea unor metode extrem de violente, cum ar fi execuțiile sumare și tortura, care au stârnit teama în rândul rivalilor și al trădătorilor. Această brutalitate nu doar că a consolidat puterea sa, dar a și creat un climat de teroare în comunitățile afectate de violență. În ciuda succesului său, viața lui El Chapo a fost plină de pericole. A fost arestat prima dată în 1993, dar a reușit să evadeze din închisoare 2 ani mai târziu. A fost prins din nou în 2014, dar a scăpat dintr-o închisoare de maximă securitate în 2015, folosind un tunel săpat de complici. Această evadare a fost un moment emblematic în povestea sa, care a sporit notorietatea cartelului Sinaloa. În 2016, Joaquin El Chapo Guzman a fost prins din nou în urma unei operațiuni complexe a autorităților mexicane, care au reușit să-l localizeze după o lungă fugă. Capturarea sa a fost un triumf pentru guvernul mexican, care se lupta să îndepărteze influența cartelurilor de droguri din țară. A fost arestat într-un apartament din Ciudad de Mexico, iar în momentul arestării, el era deja un simbol al violenței și corupției care dominau traficul de droguri. În 2019, procesul său a început în Statele Unite, aducând la rampă detalii șocante despre operațiunile sale criminale. Martorii au depus mărturie despre brutalitatea cartelului Sinaloa, descriind cum Guzman își ordona executarea rivalilor și a trădătorilor,
folosind metode extrem de violente, inclusiv tortura. De asemenea, au fost expuse și informații despre corupția în rândul oficialilor guvernamentali, care au fost mituiți pentru a facilita activitățile cartelului. Pe 17 iulie 2019, el a fost găsit vinovat de toate acuzațiile aduse împotriva sa, inclusiv trafic de droguri, conspirație și spălare de bani. Sentința sa a fost una severă, închisoare pe viață, fără posibilitatea de eliberare, plus o amendă de 12.600 de milioane de dolari. Această sentință a marcat sfârșitul unei ere de violență și frică, dar și începutul unei noi faze în lupta împotriva cartelurilor de droguri, care continuă să afecteze Mexicul și Statele Unite. În ciuda condamnării sale, legenda lui El Chapo continuă să fascineze și să sperie, având în vedere că poveștile despre el sunt relatate în numeroase cărți, documentare și filme. Fiecare detaliu al vieții sale atrage atenția publicului, iar figura sa a devenit un simbol al complexității și ambiguității în lupta împotriva crimei organizate. În mod paradoxal, chiar și după ce a fost închis, influența sa asupra culturii pop și percepția publicului despre crimele de droguri rămân puternice. Dacă ai ajuns până aici, îți mulțumim pentru vizionare. Apreciem sprijinul tău, așa că nu uita să dai un like, să te abonezi la canal și să ne lași un comentariu cu părerea ta. Până data viitoare, toate cele bune!